drumul spre veșnicie. Mulți pornesc pe această cale, cu avânt cu flăcărare, dar nu toți ce s-au pornit vor birui până la sfârșit. Drumul greu și anevoios, uneori primejdios, numai prin puterea sa vom putea înainta. Prin credință să pășim, calea să nu rătăcim, îndrumător să luăm scriptura cu noi toată armătura. Cand de la uleiul sfânt, flacăra în noi arzând și puterea revărsată peste inima curată. Cu Domnul drumul vom străbate, toate străjile din noapte, neîncetat să ne conduci pe înălțimi sau prin răscruci. Nu te teme de încercare, te va oțeli în răbdare, nici de greul care vine, Domnul e mereu cu tine loviturii de vor veni, săgeți care vor lovi, biruitor vei fi nespus, ținând mereu scutul sus. De ce ți pasul ostenit și glasul parcă amuțit? Nu pășești cu voioșie, nu mai cânți cu bucurie. Adesea spui că ești uitat, și Domnul singur te-a lăsat. Dar El îți spune, iubitor, eu sunt al tău, ocrotitor. De ce tot spui că nu mai poți, povoara grea pe umeri porți, când Domnul a spus în cartea sa, aruncați asupra mea povoara cât ar fi de grea. De ce suspini și mergi plângând, îndurerat, bolnav, urcând, când numai el de ajutor, balsam pe rănile ce dor, e medicul tău iubitor. De ce te încrezi în cei ce pier? Puneți încrederea în El, El e viteaz biruitor, e Domnul oștirilor tot un lume schimbător, efemer și trecător, singurul ce în veci rămâne, Dumnezeu din veșnicie să ne înnoim puterea este pe sfârșit durerea drumul se va termina domnul ne va întâmpina să călătorim frumos pe urmele lui Isus Hristos ținând calea mereu dreaptă cu privirea la răsplată E mai prețios sfârșitul, mai glorios ca începutul și am vrea să fie încoronat și în biruință îmbrăcat. Curând tatăl îndurării va da premiul alergării tuturor ce-au biruit drumul până la sfârșit. Amin.